Salut! Am tăiat câteva lemnuțace, carpăn și fag cu drujba a unui prieten care urmăriți YouTube-ul de mult, știți bine cine îi. Bă, jos pălăria de ce-a făcut omul cu drujba asta. Cum are drujba asta? El se pricepe la modificări, el a modificat-o, la mai de 50 lanțuri, nu-i ascuțe, dragilor, e lanț de anul trecut, e un C85, tăiem numai lemne curate, nu tăiem lemne murdare cu el. Și nu a fost pila pusă pe el niciodată, dar drujba asta mai are de jarmâncă. Are 4,1 cai, dar mai are ca una de 5. Grozavă de tătului. Bravo, Eugen, să trăiești, tată, din ce ai făcut din drujba asta jos pălărie. Deci, nu numai că au modificat toba și au făcut muffler mod, cum zicem noi, vedeți, dar el a umblat și la cilindru. I-a făcut și cilindru, l-a portat. Pentru mine merge super, super drujba. Deci ați văzut-o. Deci o să vedeți și voi, prietenașilor la GDG, ce poate drujbița asta făcută de Eugen. O lamă originală, power match. Știți voi bine că au mai fost discuții cu
l-am asta. Nu le găsești în România. Eu zic că drujbi de patru cai, dacă nu sunt blace la ele și nu sunt portace, a măcar tobile făcute în astfel mod, nu aveți ce veni pe lângă drujba asta. După ce tai lemnuțele astea, voi face lanțul ăla, așa cum treabă, cum treabă făcut, știți voi, de unul care se pricepe, dacă îl duc la cineva. La Smirel Daniel. Abia aștept să-ți văd muștiulețul. Să-ți dau drujbița asta în mână. Prietenul meu din Spania. E român, lucrează acolo de 15 ani, un băiat extraordinar. Noi ne știm, glumim, ne enervăm, ne poncim unul pe altul. Un băiat super. Dacă te poate ajuta, te ajută cu mare drag. Oh, hai. Cu clipul ăsta v-am salutat și vă doresc sănătate.